Așa. Avem aici o bucată de bronz pe care am prelucrat-o din niște bijuterii vechi. Am încercat să văd câteva, nu știu, sper că se observă în camera, câteva inserții care sunt de fapt niște bucăți de bijuterie care nu erau de fapt argint. Cred că era ceva care conține nichel sau fer, habar n-am. Aici se vede încă o bucată de bijuterie care cred că era partea unui cercel și era partea aia care era doar placată cu argint și nu era însăși din argint și, mă rog, a dus la fisura asta. O altă parte din argintul folosit aici era o monedă care are 70% argint, ceva monedă comemorativă, nu mai știu exact cum se numește, o monedă românească. Ce încerc să fac e această oglindă de aici. Pot să pun pe urmă și poza mai mare, în editare după. E o oglindă, scrie așa, descoperită în județul Botoșani, comuna Prăjeni, sat Prăjeni, punct Alimândra. 1986, Movila 3, mormântul 3. E o oglindă sarmatică, realizată într-un uleiaj de bronz cu argint. Nu se spune exact compoziția, am presupus că oricât cupru, chestia asta roșie care vedeți pe aici, oricât cupru o fi având ăsta, să zicem că e bun. Nu știu exact cât ar fi trebuit să aibă. Are o formă circulară, ușor concavă, deci una din fețe o să mărească puțin și cealaltă față o să arate o imagine cu un unghi mai mare, ca să spunem așa. Poți să vezi posibil întreaga față, încă nu știu, că încă nu am oglinda gata. Așa, diametru 54 de mm, grosimea 1 mm. Am pornit de la o bucată topită de argint, cam atâta. Cât o fi asta? Folosim imediat șublerul, așa. Am pornit deci de la vreo, să zicem, 3 cm și prin bătăi repetate pe o nicovală și decăliri am reușit să o aduc la dimensiunea cea mai mare, deci cum ăsta, deci 64 de mm, mă rog, pe dimensiunea asta e ceva mai mică, 52, sper ca poziționând un cerc, asta ar fi 53 de mm, dar o să trasez un pic în afară. Sper să-l pot poziționa în așa fel încât să tai și să am o oglindă de dimensiuni suficiente. Așa. Grosimea a ajuns, e un pic peste 1 mm, dar cu șlefuire, cu toate chestiile astea, cred că o să ajung puțin sub sau chiar la 1 mm. Nu contează, cred că nu e atât de important. Și dacă ajung la 63 am spus, sau 53 de mm, e ok. O să fie o oglindă relativ mică. Așa. Crăpătura asta, care s-a format în timpul baterii, ori mai crăpături mici, dar din cauza că aici am contaminarea asta, s-a făcut destul de mare, ce intenționez să fac e să tai un disc, deci tai discul ăsta și dintr-o bucată de aici, care e cât mai puțin contaminată posibil, să tai un triunghi sau un dreptunghi pe care să-l pot pune aici și să îl pot suda, să repar zona asta. Asta e intenția. Dacă se vede aici din poză, așa, oglinda are și o mică margine, așa să zicem de vreun milimetru, mai mult sau mai puțin, care e un pic ridicată. Eu cred că nu o să o fac, nu știu dacă împort în urma șlefuirii sau în urma baterii, nu știu exact cum e făcut această oglindă, dar eu probabil nu o să fac marginea asta, o să o las așa cum este, fără nicio margine de genul ăsta, o să fie toată de aceeași grosime uniformă. Aici jos are o mică excrescență, aș spune, nu e perfect rotundă, nu știu ce exact chestia aia, sigur nu e un mâner. Uneori, din ce am putut să găsesc eu informații pe tema oglizilor din cartea Călăreții stepelor,
uneori aveau o ramă din lemn și poate era folosită ca să o poziționeze rama aia de lemn să nu se rotească, deși e o oglindă rotundă, nu văd de ce ar trebui să nu se rotească. Dar mă rog. În fine, primul pas o să fie să trasez cercul, să-l tai, o să-l decupez cu un ferestrău de traforaj, de ăsta de bijutieri, îl am aici. O să arăt mici secvențe și din partea aia, nu e atât de interesant. Am fost norocos să găsesc un tub din ăsta de VD40 care are diametru aproape perfect pentru ce îmi trebuiește mie. În caz că nu mergea cu ăsta, aș fi putut să folosesc un compas pe care aș fi putut să-l setez la... Mă rog, nu exista în antichitate astfel de compas, nu cu șurub, sigur. Dar existau compasuri și îl setam la 20 și 54, 27 de milimetri și aș fi obținut același cerc. Tăierea, probabil, în antichitate au făcut-o fie cu dalta, fie pilind piesa respectivă, turnând-o într-o formă poate mai rotundă. Eu am obținut o formă așa destul de neregulată. Eu o să folosesc un ferestrău de traforaj, că e mai simplu pentru mine, dar, mă rog, un clește de tăiat tablă tot ar funcționa la fel de bine. Cam atât, facem o pauză și revenim. Să începem cu trasarea. Așa. O să poziționez tubul de VD40 cât de bine pot eu, cât mai centrat. Așa. Încerc să evit crăpăturile de pe margine, unde s-au mai format de la batere. Dacă bați un pic așa cam agresiv bucata de argint și nu decălești la timp, apar crăpături. Și la fel dacă e foarte contaminată cu alte metale, ceea ce nu e indicat. Așa. Încerc să țin fix tubul, să nu se miște. Să țin totuși ceva de formă ovoidală. Prefer să țin ceva de formă rotundă. Nu e atât de relevant, dar am o bucățică acolo care n-am conturat-o bine. Aici un pic, cred că am ieșit din zona prelucrabilă. Nu-i bai. La șlefuire o să elimin denivelarea aia și cred că o să trebuie să mă hotărăsc unde să-i las chestiuța aia, indentarea aia. Nu știu exact ce rol servește. Cred că o să o las aici pentru că zona asta nu e crăpată. Față de asta, altă zonă nu e contaminată. Aici am o verigă întreagă, din păcate, care n-am observat-o în momentul când topeam argintul. Și partea asta poate că o să-mi fie utilă fie pentru chestia asta. Da. Indentarea nu părea foarte mare. O să o fac ochiometric. Teoretic aș putea să măsor piesa și știind dimensiunile ei și scara, aș putea să măsor pe ecranul telefonului și să fac un raport, să aflu cam cât de mare, dar deseori adică nu e o măsură critică care să necesite neapărat chestia asta. Nu cred că o să influențeze cu nimic, că e mai mare sau că e mai mic. Da, am organizat un pic spațiu. Alegem o lamă. Lame speciale de bijutier. Guardon Valorb. Nu e atât de importantă chestia asta. În principiu, până și o pânză de traforaj, adică orice fel de pânză de traforaj de metal, ar face cu succes aceeași chestie. Nu trebuie neapărat să investiți în pânză dacă nu faceți asta permanent. Așa.
pânza o orientăm cu dinții în jos și din cauza că sunt extrem de mărunți, nici măcar eu nu prea pot să-i văd chiar de aici, un pic cam greu de făcut asta. Și da, pot tensiona așa un pic, pun un pic de presiune aici și în momentul când strâng șurubul, asta o tensionează chiar și mai mult, că tinde șurubul să apese un pic în partea de jos și să tensioneze în direcția asta rama. Din păcate acasă n-am un loc bun pentru a trafora bijuterie. În mod normal trebuie să ai o chestie care iese un pic în afara bancului, așa o chestie în formă de V și sprijini bucățica de lemn. Pe bucățica de lemn sprijin piesa și acolo poți să o decupezi ușor. Eu pur și simplu o să atârn un pic de marginea bancului, o să pun piesa un pic în afara bancului și o să încerc să o tai în felul ăsta. Ceea ce nu e ideal, dar e mai mare. Poate că ar prinde bine un pic de grăsime sau ceară, dar nu am la îndemână, așa că o să continui. Ne-am apropiat de zona contaminare, e un pic mai dur, se simte la lamă și cred că se aude un pic și că taie altfel. Așa. Aici punem pauză, să încercăm să facem un close-up mai încolo. No, bine, sper că acum suntem un pic mai aproape de acțiune. Sau sunteți, eu deja sunt aproape. Cum ziceam, nu știu precis dacă vreau să recuperez praful ăsta, e un praf de argint cu cupru, dar argintul nu e așa valoros și atunci nu prea merită efortul meu. Acum caut niște ceară. Eram convins că am pe undeva. Am găsit, opa, așa. Am găsit o cutie în care țin niște ceară pentru pielerii, de fapt o folosesc, dar pierim un pic praful de argint, ajungem către zona unde intenționam să fac indentarea. Trebuie mereu să luăm curbura tăind constant, deci nu trebuie să forțăm foarte brusc lama într-o laterală, pentru că riscăm să blocăm, dacă, de exemplu, cum e acum e blocată lama, nu prea pot mișca, sau cum e acum, iar e blocată. Riscăm să o rupem când tragem în jos, dar cu așa un pic de finețe se poate. Poate că e posibil ca chestiuța asta, ciocul ăsta de sus, să fie locul pe unde a fost turnată oglinda. Și rama aia să fie parte din matriță. Putea să fie o matriță din piatră, sunt unele din pietre. Dintr-un fel de... de fapt, nu cred că e calcar. Aș vrea să spun calcar, dar nu sunt sigur ce e. Nu prea am făcut turnări decât în nisip. Rama aia ar putea și să fie, deci cu ăsta, de asta nu e sigur de unde naiba îi, plus că dacă era un, ca să mă întorc un pic la subiectul chestiuței astea de aici, indentării astea, dacă era un rest de la turnare, putea foarte ușor să fie pilit, foarte ușor. Putea să fie pilit imediat, frecat de o piatră, nu neapărat nu era necesar o pilă și era imediat scos. Dacă se dorea o formă perfect rotundă, eu cred că el a fost lăsat intenționat, posibil ca să-l blocheze în rama aia de lemn de care vorbeam și acum mă întorc la bordură. Deci îl blochează în rama de lemn și în felul ăsta rămâne fixată în vreme ce tu încerci să o șlefuiești. De exemplu, cu o bucată de lână, cu un pic de praf, să spunem. Fie praf de cărămidă, fie... mă rog, ce ar folosi în ziua de azi bijutierii, ceva praf de piatră punce, ceva piatră puțin abrazivă,
posibil de origine vulcanică, poate fi de diferită origine. Și bordura ar fi putut să apară din cauză că rama de lemn acoperea aproximativ, cam acolo, cam 1 mm, 1 mm jumate. Acoperind milimetrul ăla jumate, trebuia să o șlefuiești și, evident, nu puteai să ajungi sub rama de lemn și atunci șlefuiai doar partea asta. De ce o șlefuiești? Chestia asta care o vedeți aici la suprafață, petele astea roșii, chestiunile astea, îs cupru. Cupru care era și în compoziția oglinzii originale. Ăsta se tot patinează, se tot murdărește, se tot oxidează, corodează și așa mai departe, din cauza la transpirație, din cauza la oxigenul din aer și așa mai departe. Chiar și cine mai are, poartă așa bijuterii din argint, fără să fie acoperite cu un strat mai rezistent de rodiu sau de mai știu ce alt metal mai dur, știe că bijuteriile de argint, imediat, mai ales cele care sunt în contact cu pielea, iau o culoare neagră. Sau, de exemplu, dacă te speli într-un duș, nu dai jos bijuteriile și e foarte mult sulf. Sulful, din nou, înnegrește foarte rapid. Probabil că oglinzile din antichitate, sau mai mult ca sigur, de fapt, oglinzile din antichitate trebuiau șlefuite des. Gen, nu știu, la câteva zile, la 2-3 zile, o dată pe săptămână cel puțin. Trebuiau curățate, lustruite, ca să reflecte din nou lumina, să fie cât mai utilizabile pe post de oglindă, de ceea ce sunt de altfel făcute să facă designed. Mă rog, limba română îmi pune un pic de probleme seara asta. Rama respectivă ar fi putut să rămână ca urmare a șlefuirii repetate timp de câțiva ani, dacă insiști suficient, mă rog, să uzează un strat de, știu eu, o 10 de milimetru, 20 de milimetru și e suficient cât să se vadă. Se vadă sub forma de o bordură mai groasă unde stă rama de lemn și interiorul oglinzii, care era practic cea folosită și șlefuită constant, fiind un pic mai gros. Oglinda mea e un pic cam plană, aș putea eu să spun, nu știu dacă se vede prea bine asta, poate se vede, poate nu. Și cred că trebuia oricum să o bombez un pic. Dar acum, dacă mi-aduc aminte bine, ultima oară am bătut-o cu ciocanul, deci fiind neferos, ăsta s-a întărit. Dar în momentul când o să sudez partea asta și o să repar, ceea ce o să fie imediat, se întâmplă și asta, eu cred că o să o decălesc pe toată. Adică, în primul rând, partea asta trebuie să o duc la roșu. Am un aleaj de sudură pe bază de argint și zinc, care, mă rog, zincul e mai bun decât staniu, decât... Stați să-l arăt. Uite așa. Opa. Asta ar fi staniu. Ceea ce e aleajul de lipit pentru electronică sau, în cazul ăsta mai precis, fiind țârmă de 3, e de fapt aleaj pentru lipit instalații cu țevi de cupru, poate ați văzut, poate nu. Și ăla contaminează foarte rău argintul. Anticii probabil nu prea-și puneau problema asta, sincer să fiu, pentru că există vase, de exemplu, care sunt complexe din argint și unde sunt lipite cu sudură moale, cu aleajul ce v-am arătat acum. Eu să fiu așa un pic mai evoluat. În primul rând, asta e un defect ce eu l-am introdus, pe care cineva din antichitate probabil nu avea să-l introducă. Să încerc să repar, să arate exact ca și cum ar fi fost făcut într-o singură bucată. Așa. Oglinda e decupată. Am ajuns practic la partea cu defectul. Trebuie să văd ce bucată din astea ce mi-a rămas care se potrivească cel mai bine să repar în zona asta. Încerc să o îndrept în loc să o decupez, pentru că economisesc material, practic. Acum, bucata asta nu prea vrea să coopereze, dar ce putem să facem ca să coopereze? Trebuie să decălim. Și ca să o decălim, nu trebuie decât să o înfierbântăm. Atâta tot. Avem aici blocul ăsta
din cărămidă refractară. Avem o lampă Bernzomatic. Dacă interesează pe cineva, o lampă foarte puternică pe gaz. Avem aici o butelie care se atașează la acest de cap de ardere. E o alternativă bună dacă nu aveți din asta sistem cu oxiacetilenă. Oxiacetilenă ar da o temperatură mult mai înaltă, ar fi mai bună din punctul ăsta de vedere, am încălzit mai repede toată chestia. Dar n-am. Așa că o să folosim asta. Altă alternativă și posibil bună și asta de altfel, e o lampă simplă de instalator. Asta e o lampă simplă de instalator. Asta merge cu butelii mai ieftine. Buteliile arată de felul ăsta, așa cam aproape de mine pot să le apuc. Asta e ce se găsește la Leroy Merlin. Astea sunt un pic mai greu de găsit, sunt vreo 70 de lei, dar temperatura e mult mai înaltă și însăși capul de ardere e făcut altfel, încât se încălzește, adică consumă mai mult gaz, dar dă temperatură mai înaltă, asta încerc să zic. Așa, trebuie să o aducem la roșu. E suficient. După ce am adus la roșu, putem ori să lăsăm să răcească în mod natural, ori putem să scufundăm în apă. Nu afectează, sincer, aproape cu nimic, atât că pot să folosesc mai repede, pot să lucrez cu piesa asta, dacă o răcesc mai brusc. Din ce știu eu, cel puțin la argint, nu ar trebui să fie nicio diferență, dar putem să o răcim în ceai. Asta am și eu la îndemână. De data asta se vede că se îndreaptă mult mai rapid. Atâta timp, de exemplu, cum e acum, cât timp acoperă zona, trebuie să fie ok. Pur și simplu pot să pun și așa un petec. Nu știu dacă se vede foarte clar, dar e o piesă pe care am putut să scot un pic. O piesă așa un pic cilindrică. Cred că e o chestiuță de aia de pus în ureche, cum mai ziceam mai devreme. Așa. Și ceva straturi aici, ceva o laminare, cred că e din cauza unei bucăți ce se vede și în partea asta. Și sper să prindă aleajul de lipire, asta e unica mea grijă acum. Așa. Că a căzut bucățica asta și am văzut că a căzut și bucățica cu pricina. Așa, cred că trebuie un pic pilită și zona asta. Măcar în ideea în care am avea o suprafață mai curată. Pentru că o suprafață curată face toată diferența între o răpitură bună și una nu tocmai bună sau una care eșuează complet. Nu știu dacă cărămida refractară e problema sau e altă problemă, dar cert e că nu stă prea bine. Cred că și cărămida mea refractară e problema. Putem asta altă parte. Partea asta stă mult mai bine. Aici cărămida refractară ne face buba. Acum avem asta, care e de fapt un fel de borax. E o pastă decapantă. E un praf alb. Care trebuie să-l amestecăm cu un pic de apă și o să trebuiască să îl aplicăm acolo, dar ne revedem când totul e pregătit de sudură.
Așa. Am pregătit un pic de, nu se vede mare treabă, dar îi praful alb, de mai devreme de care vorbeam. Am amestecat cu un pic de apă. Poate că am pus un pic cam multă apă, dar eu sper că o să fie ok. Da. Am aici un mic ajutor din tungsten, din wolfram, de care nu se lipește argintul și pot să-l folosesc ca să poziționez bucățele de aleaj de lipire, care imediat o să vă arăt. Funcția apei astea, care ziceam mai devreme că îi decapant, protejează, creează o atmosferă protectoare pentru argint, care oxidează foarte repede. Ca să nu oxideze foarte repede și să-l pot lipi, pun chestia asta. Nu știu sigur ce foloseau în antichitate, am citit seu, am citit rășină de pomi coniferi, cum e colofoniu. Habar n-am dacă funcționează așa temperaturi înalte, am impresia că nu. Dar exista borax, poate că foloseau borax sau poate că nu făceau lipituri. Ăsta e aleajul, îi luat de la, cum le zice lor, Assemblage Tools, cred că. E aleaj de lipire dură, e cu cel mai înalt conținut de argint dintre aleajurile de lipire, desigur. Cred că o să meargă, cred că o să fie compatibil cu tipul ăsta de aleaj. Așa, să mă gândesc cam cât am nevoie, n-am nevoie de foarte mult, dar tot. Așa, o să tai niște bucățele relativ mari, cam totuși acolo am 1 mm de lipit în adâncime. Încercăm mai întâi să uscăm apa asta de deasupra. Opa, așa. Mi s-au mișcat un pic bucățelele de aleaj. Văd că mi-a căzut un pic piesa. Piesa asta s-a scufundat. Piesa ce încerc eu să o lipesc. Așa. Sper că nu mai mișcă. Așa. Trebuie să văd și partea aia înainte să declar sudura asta un succes. Am avut un pic de emoție la început, că au început să strângă pe centrul plăcuței materialul ăsta topit de sudură, dar am văzut că în momentul a început să intre în crăpături și văd că a apărut pe partea asta. Cred că e bun. Eu declarăm un succes. Mă duc să răcesc placa. Destul de fierbinte. Și trebuiește decupată. Un aștept de antichitate nu ar fi recurs la chestia asta și cel mai probabil ar fi topit și turnat din nou chestia asta. Dar totuși un experiment util. Și mă bucură faptul că am putut să recuperez piesa asta de argint fără să topesc din nou, pentru că sunt mai puțin experimentat cu topitul argintului și prelucratului la rece decât să experimentat cu lipitului, în mod surprinzător. Cam așa. Și avem discul din nou făcut. Aici avem o crepătură și o delaminare. Da, nu-i grav. Nu sigur cât o să fie folosit pe post de oglindă și cât o să fie folosit mai degrabă pe post de accesoriu sau pe piesă așa demonstrativă de la festivalurile de reconstituire istorică. Habar n-am.
dar ideea e că nu e vital să fie perfectă. Asta încerc să spun. Și un pic pot să mai corectez un pic prin ciocănire. Zona asta pot un pic să o mai subțire și să o mai alinez și pot să o șlefuiesc până o aduc aproape la nivel. Cam asta e planul. Un pic de șlefuire. Zona asta iarăși un pic pilită și o să fie numai bine. Și poate fac și o carcasă așa de lemn în care să cadă și prinsă cu un alt inel de lemn deasupra. Deocamdată aici se oprește proiectul. Șlefuirea probabil nu o să o fac tradițional, nu o să folosesc pietre și praf de piatră ponce și praf de cărămidă sau ocru sau mai știu eu ce nebunii. Cred că o să folosesc un polizor modern cu o pâslă îmbebată în material abraziv. Cam asta e ideea. Și asta o să o fac mecanic, o să fie mai rapid, o să fie mai ușor un pic pentru mine. Nu urmăresc să reconstitui neapărat. Adică, în primul rând, probabil tehnica asta cu lampa garantat nu aveau în antichitate așa ceva. Încerc mai degrabă să obțin artefactul, cel puțin în cazul bijuteriei respective, decât să descoper și metoda. Unii oameni poate că or să spună că da, e important să fie făcută și în felul original de a o face, adică de a învăța metoda antică, dar în cazul ăsta concret și pentru mine, în acest caz particular, nu e relevantă chestia. Așa că Polizor scrie pe numele ei. Ne vedem cu altă ocazie, presupun.